Că este gratis orice e bun la casa omului. Dar când pui mâna și iei ceva ce nu este al tău, se numește furt, chiar dacă iei dintr-un tir răsturnat la marginea drumului. Cine să stea însă să explice asta la vreo 100 de romi care au tăbărât pe un tir cu alimente care se răsturnase la marginea Craiovei? Polițiștii s-au făcut și ei că nu văd, s-au dus până acolo doar ca să dirigeze traficul. Și n-am trăit în această seară aici. A fost o experiență cumplită. A venit comunitatea asta de țigani. În primele clipe doar ne-au asistat. Care am făcut, adică un fizic, practic au tăbărât camion să ia masă, alimente. A fost teamă? Erau... Teamă automat. Administratorul firmei și șoferul tirului au privit neputincioși cum încărcătura tirului dispare puțin câte puțin în curtea localnicilor. Disperați, cei doi au chemat în ajutor poliția, însă până și agenții au avut nevoie de întăriri, dar nu pentru că situația ar fi ieșit de sub control. Nu aveam starea colegilor noștri. Mai târziu, atunci când s-a considerat că e nevoie. De ce a fost nevoie de întăriri? Să scoate mașina afară, pentru deja traficul. De ce ați venit aici? Pentru că s-a trebuit să tragă de acolo. Cum s-a întâmplat cu romii care au devastat acest tir? N-au venit, n-au devastat. Stați? Poftiți? N-au devastat. N-au devastat? Nu. Câteva imagini surprinse chiar în timpul jafului arată însă altceva. Nebunia a început când administratorii firmei au început să mute alimentele în alt camion. Luați la întrebări, oamenii spun că doar au încercat să ajute. Ce ați căutat voi în tir? Ne-am chemat să-l ajutăm, te-am pus din tirul ăla, am pus în alt tir. Și a plecat cu el, atât. Și ce ați luat? N-am luat nimic. Și polițiștii de ce au venit? Au venit ca să-l ajute și pe el, că nu putea să ridice. Și de ce v-ați dus să curați alimentele de acolo? De fapt. Polițiștii au deschis o închetă, însă administratorul firmei transportoare nu este interesat dacă se vor întocmi sau nu dosare penale. N-ați apucat să...